is my real test. To train them is my cause. I will travel across the land, searching far and wide. Each Pokemon to understand the power that's inside. Vă salut, dragilor, și bine v-am regăsit pe canalul Pokémon România. Astăzi dăm drumul concursului lunii decembrie. Am intrat în luna cadourilor și, după cum vă promiteam, avem un nou giveaway și în această lună. Ce aveți de făcut pentru a intra în giveaway? Nimic mai simplu. Ca și data trecută, o să vă rog doar să fiți abonați la canal cu clopoțelul de notificări pornite, să dați like și share la acest video și să-mi lăsați un comentariu cu Pokémonul vostru preferat din seria Scarlet and Violet 151, pentru că asta o să deschidem și în acest clip. Bun, pentru că acum știți ce trebuie să faceți pentru a intra în giveaway, haideți să vă arăt și ce puteți câștiga. Este vorba de un poster collection de 151, acesta va fi premiul pentru câștigător. Și totodată mai avem și acest stand pentru cărți cu logo-ul Pokémon România. Este un stand creat atât pentru cărți în top loader, da? Avem acest minunat adaptor, dar în cazul în care vreți să puneți o carte gradată, spre exemplu un PSA, va intra perfect în acest stand fără acest adaptor. Acestea fiind spuse, vă doresc tuturor multă baftă și rămâne să vedem cine va fi câștigătorul. Vă spun încă din acest clip, extragerea va avea loc pe data de 23 decembrie, aici pe canal, într-un live. Ca și data trecută vom face un live unde cei înscriși în concurs vor putea câștiga acest minunat poster collection. Știu dintre voi care n-ați reușit să-l prindeți și vi-l doriți foarte tare, vă aștept acolo în comentarii cu Pokémonul preferat ca să vă pot da un poster collection. Și acestea fiind spuse, haideți să vedem ce v-am pregătit astăzi. O să deschidem inclusiv un poster collection, da? Pe cel pe care îl avem deja pe masa de prezentare. Și pe lângă acest poster collection aș vrea să mai deschidem vreo 2 mini-tinuri. O să mai rămână câteva și pentru clipurile viitoare, deci este perfect. Haideți să începem cu tinurile. Ok, și o să le luăm pe primele două. Avem un tin cu Scyther și un tin cu Machamp și Cubone și de asemenea îl vedem aici și pe Weezing. Le punem deoparte. Pe celelalte așa. O să punem și tinurile deoparte și haideți să începem cu deschiderea acestui minunat poster collection. E destul de solidă cutia. Posterul am încercat să-l deschid și atunci pe live, este foarte mare, nu știu dacă o să reușesc să-l încadrez foarte bine, dar o să-mi dau toată silința. O să vi-l arăt așa pe bucăți. Pe această parte a posterului vedem toți Pokémonii din seria 151 împreună cu ilustrațiile lor de pe cărți. Așa. Era să dau un mic knockout tehnic. Deci este destul de mare. Să încercăm să-l vedem și pe cealaltă parte. Bine, tot așa pe bucăți. Pe această parte avem de asemenea
aceiași 151 de Pokémoni, dar ilustrația lor este făcută așa în umbră. Ok, și ca să nu-l stricăm, îl luăm, îl punem deoparte și trecem la ce ne interesează pe noi. Și anume avem pachetele, sunt 3 pachete într-un poster collection. Scăpăm de plastic. De asemenea, pe lângă cele 3 pachete mai avem și aceste 3 promo cards cu Bulbasaur, Charmander și Squirtle. Ca să le și scoatem din ambalaj ca să le vedem mai bine. Începe vânătoarea de swirl-uri. Să vedem dacă găsim un swirl sau nu. În regulă, și începem cu acest Charmander. Din ce văd, nu este niciun swirl pe carte. N-am avut noroc aici. Ok. Trecem la Bulbasaur. Din nou, nici aici nu mi se pare să fie. Ba da, este un mic swirl aici. Ia să vedem dacă îl putem prinde la cameră. Și trecem și la Squirtle. Ok, nici aici nu mi se pare să avem niciun swirl. Bun. Sunt foarte faine cărțile, o să le punem deoparte. Și haideți să deschidem primul booster pack din acest poster collection. Bam! Și avem un Fire Energy non-holografic, începând cu un Rhyhorn, Magikarp, Oddish, Monkey, Dewgong, Seaking, Hitmonchan, avem un Butterfree Reverse, la fel un Reverse Tentacruel, iar ultima carte este un Vileplume holografic. Este un set dificil, un set greu, din ce se vede acest pachet n-a avut niciun hit. Trecem la al doilea pachet. Și de data aceasta avem o energie, un Fighting Energy holografic. Vedem că avem și un mic swirl aici. Ok. Și continuăm cu un Doduo, Tentacool, Rattata, Squirtle, Dugtrio, Haunter. Avem și un Hitmonlee. Primul reverse este un Clefairy, al doilea este un Weezing, iar a treia carte de la final este un Nidoking holografic. Din păcate nici în al doilea n-am avut niciun hit. Trecem la ultimul pachet. Și de data aceasta avem un Fighting Energy non-holografic. Îl punem aici. Și vedem un Jigglypuff, Staryu, Charmander, Spearow, Ivysaur, Slowbro, un Machoke. Primul reverse este un Nidoran, al doilea este un Dratini, foarte frumoasă cartea, iar ultima carte este un Kabutops holografic. Nu a fost deloc ofertant acest poster collection, din păcate.
Și atunci o să trecem la Mini Tins. Haideți să vedem dacă găsim ceva în acest Mini Tin. Mini Tinul conține inclusiv o monedă de genul ăsta, foarte faină. Este și o carte care la final se poate combina cu celelalte din celelalte tinuri și să formeze o imagine de ansamblu, ca un fel de puzzle. Very nice. Și în interior mai găsim încă 2 pachete. Bun. Haideți să vedem dacă găsim ceva în aceste 2 pachete din primul tin. Asta se deschide destul de dificil. Haideți să vedem. Poate ține vreun hit înăuntru, de asta e închis atât de hermetic. Și avem un Psychic Energy, un Zubat, Goldeen, Weepinbell, Gastly, Dragonair, Sidra, Kabuto și primul reverse este un Daisy's Help, al doilea este un Leftovers și la final avem un Kabutos, tocmai ca și data trecută. Last Pack Magic să fie. Haideți să vedem. Presimt o energie holografică și așa este, este vorba de un Steel Energy holografic. Să vedem, găsim ceva swirluri. Oh, da. Și nu unul, văd 2, unul aici și unul aici. Very nice. Prima carte ce ne întâmpină este un Meowth, Execute, Clefairy, Machop, Hypno, Poliwrath, Pidgeot. Primul reverse este un Vulpix, al doilea este un Aerodactyl și hitul este un Venusaur EX. Foarte, foarte faină cartea. Sunt hituri destul de rare, dar și când apar sunt geniale. Ok, haideți să nu ne jucăm prea mult cu ea fără sleeve. O să-i punem rapid un sleeve. În regulă. Foarte frumoasă carte. Deci în cele din urmă a apărut și un hit foarte frumos și trecem la ultimul mini tin din acest video. Avem și Monezica. Așa, după cum vedeți, această carte este diferită de cealaltă și cred că se și unesc, oare? Se unesc una cu cealaltă, să vedem. Nu. Sunt din părți diferite ale puzzle-ului. La final, după ce o să deschidem întreg display-ul de mini tins, o să facem și acel mini puzzle să vedem cum arată. Probabil într-un clip viitor. Și începem cu primul pachet. Să fie holografică sau nu? Este holografică. Din nou începem vânătoarea de swirluri. Iar din ce văd are un mic, de fapt e o jumătate de swirl aici pentru că este tăiat de marginea cărții. Nice! Haideți să vedem și Pokémonii. Este vorba de Goldeen aici, Weepinbell, Gastly, Paras, Primeape, Fearow, Onix,
Primul reverse este un Charmander, foarte frumos. Al doilea este un Bellsprout, iar ultima carte este un Jolteon holografic. Puțin dezamăgitor, dar ne punem speranța în ultimul pachet. Haideți să vedem dacă mai scoatem ceva în acest video. Avem Fighting Energy, a nu știu câta oară. Și începem cu un Abra, Diglett, Drowzee, Bulbasaur, Lapras, Cycling Road, Scyther. Primul reverse este Golduck, al doilea este un Nidorina, iar ultima carte este un Articuno holografic. Bun, cam astea ar fi cărțile de astăzi. Singurul hit pe care l-am tras azi este acest Venusaur EX. O să-l punem în colecție, am impresia că nu l-am. Și cam atât. Cam asta a fost clipul, eu vă mulțumesc mult pentru vizionare, nu uitați de giveaway și ne vedem pe data viitoare. Pa, pa!